Salut băieți! Salut, să-l știi pe Eric până nu, cum ți se pare? Ok. Salut, am văzut la Noris pe live. Nice. M-a revenit un facecam. Știu. Și de-aia o să pun o de-aia de la Pyrex. Stai să dau mai sus că nu i-am dat-o. Salut. Drone. Nu și uitat. N-ai web? Nu. Dar o țin acolo care tablană. Oricum fac cu chestie cu pisică gen. Cum are progres. Dă-și o un like. Asta am făcut 71 de puncte, eu. Un punct și luăm 400 de euro. Da, nu. Ce să faci? Avem astăzi Prizes and Rewards 2500 bun. Tournament Details. Stai să-mi le trec aici pe telefon. Pe puncte facem pe meci, bun. GG's. Am făcut cea mai bună credita după 2 minute vom uita ei. O să-mi termin de făcut mâncare și după am apă la practic. Salut, salut Claudiu. Haideți că puțin să vorbim și-a luat un chin de acțiune bună, auzi, dar tu ai Vasile în mâinile astea, nu te ca pe șarpe. Nu știu, dar n-am nici de asta la scaun. Ca ieri s-a întâmplat ceva pe el. Cu chestia asta, nu știu cum să zice, mânerja, nu știu cum e. La uit real. Un pic rău, da? Nu e problemă. Merge. Și stau cu mâna direct pe masa acum. Și mișc rău tot, da, e ok.
Dă-ți mai tare microfonul. Vorbesc și prea încet de aia, dar e deja dat destul de tare. Sună Cornel. Cum n-ai să pun eu asta? Joc și eu niște solo FFA, nu intru acum. Mersi pentru like. Faci și 20 de like la frate. GG's. Trag panele, nu trag toți după mine. Cum să nu se vadă, mă, joc, mă de aici, că se vede. Știu, se vede joc, ia auzul ăsta. Eu văd că se vede, nu știu de ce. Dar se vede în 30 de frame sau 60. Să arăt spate.
Sau se audă, mă, uite că se aude joc, mă. Doamne. Și se și vede. Ce muzică asta, mă? Nu te cred. Hai, mă, că nu ai falling 100, ești nebun. Mamă. De ce trebuie să tragă mulțimea? Mai am niște mețuri, bravo. Nu, nu pot să fie, GG's. Mai mețuri. Bravo, bun. Wow. Ți-am făcut schemă. Bravo, mai ești bun. Stai și aștept. Hai că pentru facing și mai. N-am mâna că scot. Mamă. Bine că mi-am hituri din pauza ta, nu. Nu.
Câștigi, mă, tu. Nu mai câștigi. Dă-te jos și dă-mă jos. Tu ești cu Speedy. Bă, dar tu chiar ești nesimție, mă. Nu, că mă rând ăla. Ce-mi place să mă uit la Rebelion aici, Salon Zaki. Hai, Marmelin Pondit. Marmelin! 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 Nu e aici. Hai că-mi dau un mențin frumos. Așa. Capă. Capă-ți-le-o. Marmelito. Marmelito. Ce cu ce e? Să-mi spui și mie pilot aici, te rog. Da, hai că... Ce vrei, mă, tu să sparg capul? De gândac? Da, da. Joacă pe asta, mă. Vrei să vezi? Bine. Bine. Da, te aștept. Coai, mi-a dat sniper. Coai, mi-a dat sniper. Domnul, ce slab. Ăsta de 2 ore, așa. Credeam că scriu de mongrel, dar nu e. Sau nu avea armă care să ia. Da, că așa fac și eu. Nu, ce mai faci? A, mă durem. Una. Ce faci, mă? Ce faci? E. Bun. Ce bun ești. Nu mă joc. Mortonite. Oh. Unde, mă, Marmelin? Oh. În 10 minute mine, prieten. Salut, Fredo. Salut, Ghost Gamer. Hai, vin și pe doamne pică.
după ce ai făcut un casap, cam în cât timp ai deblocat chestia ca să poți posta pe comunitate? Da, nu, fix atunci. După câteva, nu știu, luni, o lună, două, sau chiar săptămâni, nu știu. Am deblocat-o pe la 1200 parcă, sau 1100, nu știu. Dă-o-ți-o pe asta. Nu asta în primul ăsta, dar era pe reclamă. Păi ce ai făcut în casa, nu? Bravo. Cristi Spider, Cristi Spider, Cristi Spider. Cristi Spider, Cristi Spider. Bă, dar asta e Frozen. Nu știu joc să ne fac. Cum fuge zona asta? Producerea za Arabia, Arabia. Monetizarea activată, nu? Nu, că nu fac bani pentru... Nu fac din bani. E tot. Hai, Luca. Za Arabia. Ce mai faci? Uite, vine Zachiu. Uite, să-ți văd. Uite, să-ți văd la content. Și probabil să începem cu turba mea. Te auzi încet, știu. Păi tocmai ți-am zis. Asta e bună. Vorbesc în ceva, Luca. Da. Să văd tastatură, zici că da, știu tastatura. Să văd mai tare de cum știu. Încerc să nu zbier. Asta încerc. Las cu aia. Nu spor pickaxe-urile, ăștia sunt de Mitsu. Ăștia nu de mine. Mitsu joacă cu ele. Ăștia nu-s de tryhard, mă.
N-ai ce să faci cu ăștia. Mai ales când dau pe 2 mă enervează. De ce le pus fix pe ăștia? Mițule, vino să-ți iei sabia înapoi, că nu ai mea. Ce stau? O. Ce nu trebuie să facem aici? Văd ceva combat și what grenades. Sunt pentru abonare. Cine este abonat? Că nu știu. Parcă nu s-ar vedea aici, nebun. Dau și o visit logi, mi-au și cadou. Sau ce? A, dar nu acum, mai încolo. Marmele, veniși? Nu veni, bă. Bă, dă ăsta că stă. Cine vrei aici? Ai, ei. Dacă ai ști cum merge. Ba scot în chestia asta. Ia cadou a revenit. L-am luat. Very ok. Și unul fură ăla, altul este? Da. Bă, cum se mișcă câteodată. Uite-și pe asta. Ia uite, mă. Cum se mișcă? De ce dracu? A, păr... Nu, poți sta galben? Mare partajare ce băgăra. De câte ori trebuie să mor aici? Bravo, mă, vină pe mine, așa. Dă-i pe mine, dă-i. Când mă prinzi. Amarmă, salut. Măcar mețuri dacă nu. Și shield. Iara. Băi, cum e, bă? Ori ăștia-s bot grenades. Ce sunt? A, e aia cu smoke-ul. A, bă, nu. What? Spanează. Ioi, vine după mine. Băi, încoa. Aici. Bă, dă-mi armă. Ce e asta, mă? Ce e asta? Ia, vino încoa. Vino aici. Unde-i bunule? Mamă, l-am pleacă bot. Bă, băiatul, ce fă la... Uite-te că mă iau. E bun. Crezi că pot să-l omor? Am făcut 600 de ore sau 300 de ore de căciulă. Bravo, și eu făceam. Dacă nu mă muream, mai trebuie ce. Mai jos sau salut? Da, mai jos, stai așa. Ce să știu, mă? Spune și mie, mărbune. E. Bă, să nu moară botul, bă. Bă, botule, nu muri că ești doar meu. 53 ca botule, bați. Te cred, ăsta are. E cel mai bun.
Mamă, cât sunt aici. 1, 2, 3. Mamă, nu m-am băț. Ăla e boda meu. Aioi, bă, ne batem clanurile. Iete. Veniți aici. Dar eu nu știu unde e așa ceva. Băi, Giovanni, uite că spawnez. Dați-vă jos. Spărgeți-l, băteți-l, hai, știu că puteți. Mamă. Uite-mă. Bravo, băieți, este cel mai bun. Luați-vă și-l de aici. Băi, Giovanni. Ia, mai veniți, mă. Oh my god, e tun. Mamă, nu mă dai mai pe aici. Dă-mi, mă. Mișto rău de tot. Stai așa să mergem un pic la Marmelaina. Nu mă dai mai pe aici. Gata, am cucerit Marmelaina cu nealături sau saladă. Hai, joci la YouTube? Da, De ce, mă? da. Ce că de ce, bă, eu? Zi, mă, joci? Da, da. Haide. Unde e? Păi, e acum? Ce? E acum? Da, așa văd. Stai că se spawnă în cer. Eu aici ceva ca în clan, m-a fit. Băi, mă gândi. Mm. Dacă Mamă, cât sunt aici? faci 10 meciuri sau 8 meciuri cu toate placementurile în afară de win, faci vreo 80 ceva de puncte, fără kill-uri. În toate meciurile play sunt? Ce? Nu, mă, nu, 8 sau 9 sau 10 meciuri. Dacă le faci cu toate Vină placementurile. după mine, bă, băiatul, vină după mine. Hai, tot în față. Uite acolo, uite acolo. Uite. A început deja. Ah. Acolo. Vină, hai. Să fii tu. Stai așa, ha. Uite aici în față. Hai, vină, vină, vină. Da, bă, că dacă am făcut ieri puncte și ieri a fost cel mai greu, asta trebuie să luăm. Deci nu facem peste 100 azi, Clar. neapărat. Și nu, mă, Acum. nu mai facem treaba cu că gata, nu mai jucăm sau nu mai facem Păi și băieți. stai tu dormi aici, first. Auziși, mă? Nu? Auziși, mă? Ce? Jucăm toate meciurile, știi? Serios. Nu e mai jucăm la cheală, la win sau la... Da, mă, Kill-uri toate multe. deci, toate meciurile. Mă, știți, toți suntem ai, băi, ia spawnați-vă și voi. Hei, boilor. Ia. Am numai imperiu aici. Otomanii, bă. Vei, copilul. Traliera. Vei, nu bunule. Oprește-te, mă. Botule. Asta se închide în 3 ore jumate. Hai, stau și eu 3 ore aici și gata, nu vin să merg. Ei, vină, opa. Ia. Oprește-te, mă, nebun, ia. Eu măcar vreau 200 de euro. Azi. Ia uite. Ia, Tu știi că eu ieri de la 3 ia. la 4 n-am mâncat nimic până azi. Până la 4 să dau apă Uite și pe acolo. ăla. Uite, mă. Auziși, mă? Uite pe ăsta. Ha? Auziși? Ce? Eu de la 3 sau 4 de ieri n-am mâncat nimic până azi. Păi? Am avut timp și n-am avut chef să fac ceva de mâncare. De asta ți mai mult.
Mai și vomite după clătite, așa mă șpie. Adică puse prea multă făină. Pus la bani să-mi bag. Mamă, uite cât seama aici, bă. Uite-te un pic pe la el. Păi dacă te faci default, și ai nu se recunoaște. Aaa, așa fără. Iată, hai. Bun, dracu. Aici mă rei. Mamă. Mamă, câți boți am pe mapă. Veniți aici toți. Totul aici. Ăștia vin la checkpoint? Înțeles. Faci Haide. time la Winter? Hai că da. Ai vorbit este? Ce? Ai vorbit? Hai că nu te aud. Ia, Ai vorbit? nu fără mișto, faci da sau nu? Nu. Dă-mi invite. Managerul tău plecă? Unde? Mai vine să se uite la bench, managerul. O să... Probabil că se uită la toate, da. Avărul meu, managerul meu. Da, vine. Oh, hai, normal. Vine de la 6. Oh, și mai bine. Vine de fapt la 5 jumate, mănâncă o mandarină și se uită la joc. Așa am zis. La 5 jumate e aici. Pe la acum unde e? E pe la verii mei reels. Pe la... Cât ești, Alex? Bă, dar vezi că te auzi nașpa. Știu, vorbesc încet. E ce? Da, aia. Revin, berbe. Când revii? Hai, revin și eu imediat. Da, mai ți-am luat. Și la fel am luat locul 2 într-un meci și l-am lăsat 5-16. Dacă ți arăt meciurile mele, am așa. Locul 2, locul 12, locul 19, locul 2, locul 3, locul 4. Știu că nu mă auzeam. Dacă îi dădeam un hit, luam bani, aveam 58 de puncte, un hit și făceam plus 5, adică 73. Ai? Dar păi și eu am avut 2 meciuri, numai locul 2. Și n-am câștigat deloc. Oricum, ultimele 3 meciuri aveam așa. Penultimul meci, locul 2. Și parcă nu mai știu, dar știu că am luat primul ultimele 3 meciuri. Și băi, și-am luat 2%, băi. Deci cum am luat, nu știu. Uite, îți arăt o poză. Am nu-ți mai arăt, că n-am poză acum. N-am cum să arăt. Da, am fost 300, stai așa că zic acum după poză, că am pe telefon. Dar n-am cum să ți-o dau pe calculator, gen. Stai așa că uite, mi-am luat marmeline. De fapt, stai mă, uite. Bun. Stai așa.
320, vezi? 318, 319, 320. 69 de puncte au băiat Leo. 69. Mai aveam 3 meciuri. Și ghiși ce, în 3 meciuri n-am făcut decât 2 puncte. În 3 meciuri. Într-un meci am făcut 2 puncte și în alea 2 meciuri n-am făcut nimic. Bă, un punct, un kill dacă mai făceam. Problema noastră e că ne-am axat foarte mult pe win. Că luăm win, că nu se știe dacă luăm banii cu punctele alea, nu se știe sigur. Bă, și n-am mai făcut nimic de atunci. Am pierdut 2 meciuri, așa, ca pe pâine, rapid. Nu, șoaia a fost. Am o marmeline, când vii? Azi e mai ok, dar astăzi clar e mai ok. Astăzi se poate să iau bani, nu știu sigur. Mă gândesc că e 2500 iară. Mă gândesc că acum dacă stau pe endgame și dacă aș fi calul cu 3, aș lua 2 puncte. Mă gândesc că luăm puncte și de la placement, luăm puncte și pe kill, luăm puncte și de la victory royale. Sunt 13 puncte în total. Eu zic că e bun astăzi. Mâine să vedem cum e, că nu mă uit, chiar așa. Mâine. Deci top 12, 7, 3 și... Da, calculul ăla am făcut și ce. Mai facem fiecare meci câte numai top 3 sau top 2. Faci 165 de puncte. Stai că spun acum cât mi-ai dat. Marone, veniți? Da. Hai să Bă, spun. știi care e fan? Hai. Stai așa să Noi spun ca calculul. proști. Taci mă, taci. Bă, nu, fii Stai așa, după ce am făcut... Hai, zi. am făcut calculul și mi-a dat 135. Dacă luăm locul 15 în fiecare meci. 135. Ok. Fii atent. Dar nu e așa, mă. Că eu aveam alt top. Deci noi ne-am încăpățânat să facem win-uri, știi? După ce am făcut 1, știi? Ne Două. puteam cam la win și nu făceam kill-uri deloc. Da. Și pe endgame ne rupeau alea, pentru că noi aveam loot bun. Vreo Ne 80 făceam cred că kill-uri. o să trebuiască pentru bani. Bă, nu se știe că aici ești top. Bă, și dacă faci peste 100 sau 90 și banii asigurați. Da, dacă faci peste 100 chiar e destul, dar 90, nu știu. Stai așa să 80 și vedem. ceva, 80, 85 pe acolo, cred că e 87, 80 pe acolo. de la 87 încep banii. Cred că da. Acum, hai să vedem care e la mai bun. Bă, Deci ce multe mă premii. oftică e că Pyrex ia bani numai de pe Naist, mă, și el poate să joace, mă, eu nu pot naiba să joc noaptea. De ce? M-aș fi jucat la Oceania, am văzut și că făcut în 36 și mai aveam 7 meciuri. 40. 40. Până 40. Și mai aveam 7 meciuri. Bă, dacă ce dau la ora mea asta că mă uit. E Asia, parcă acum. Sunt curios. Se termină la... Bă, da, e la Asia acum. Ba nu e. Nu, Asia se termină. pe ce e? E Asia, simplu, Terminăm. nu? Nu, se Bine. termină că se începe Europa. După aia începe în Est. Dacă vrei, joci, că joc. Da. În 26 de minute începe pe Naist. Pe ce? N-A-Ist. Nu, ba nu. La diseară de la 1 la 4. Bă, stai mă că a făcut ceva. Are cum. Aici nu a făcut ceva de 26 de minute. No, West? Nu fă nici asta, mă. Stai mă că a făcut N-are ceva, ești cum. nebun. Ba da, a N-are făcut cum, ceva. Bă, cum că într-o oră începe pe Europa? N-are cum. Deci pe cuvânt că scris ești prost. Bug. Bă, care văzut, mă? Bă, dar știi ce top noară? 2533. 2900 la răm. Cum 2900? Top 2900 la răm cu 40 de puncte. A, pe Oceania. Oceania. Tu dai seama dacă făceam 80, ne eram locul întâi? Câte... Stai așa. Și ne-am făcut 71 și abia am luat 2504. 2544 am mai crescut. Bă, ce cum... Pe cât suntem? Păi la care jucărăm, la Oceania? 2902 parcă. Câte puncte Da. bucurăm? 40. Nu, 39. 39 scuze. 39. 48 la asta. Bă, ești prost și noi putem să mai jucăm.
Oceania. Dar pleca eu ca prostul, bă. Bă, puteam să jucăm, bă. Bă, ce om. Da, în câte meciuri făcurăm punctele ăștia? În 7 meciuri. Ce meciuri? Deci mai aveam 8. 8 meciuri mai aveam, bă. 8 și mai aveam o oră jumate. Că Tu plecași. ieși la 10 jumate. Tu vrei să pleci. Puteam, făceam placement, babau. Păi da, mă, dar era 250. Da, da, ia, 250 cât e? Ia stai. 100, 200, 250, 102. Nu cred că Yikes. făceam, nu cred că făceam. Yikes. Sau- Cred că de-au pus 150 pe ăștia Zic că azi e mai ok formatul, e super ok, da, e mișto. Bă, cred că de-aia n-au pus 2500 pe ăștia. De ce? Că se face foarte ușor? Da, cred că da. Păi da, da, măcar, N-au mulți playeri. Cred. Asta e părerea mea. măcar să fi pus și ei 1000. Păi dacă erau mie făceai 60 de puncte și luai. E un play de bani. Dar chiar că mă, Pyrex cum mă la bani ieri? Nu știu că 150 el avea 36, nu știu, oricum pe Europa el avea 36 cu Moist. Că noi aveam 71. Și știi că după o oră noi n-am jucat nimic, n-am făcut nimic. Și ei aveau 76 după o oră și noi tot 71 aveam. Și aveam meciuri Mă, încheiate. i-au luat pe Europa, băi, eu știu că a luat pe la Est, A luat și pe Europa. fără mișto. Doamne! A, ba nu, Vlăduțeu, mă, nu Pyrex. Da, nu, mă. Vlăduțeu a luat. N-a luat Vlăduțeu, că a fost 71 Vlăduțeu. Asta a făcut, 71. 76 a făcut. Nu. Pe cât facem pariu? Și mă, a crescut la ultimul meci? Da! Doamne! Păi, ei când Vlăduțeu și Moist aveau 36 de puncte, eu mă dădeam mare pe la Royal Civic ca în 71. După o oră, când mai aveam 3 meciuri, n-am făcut nimic și mi-a venit un mesaj. Da, O dat Vlăduțeu un mesaj. Adică să-i zicem pe aia, tu nu vrei, ziceai să așteptăm, mă. Pe de la case puteam să-i bătem pe aia, că erau părlițe aia. Bă, dă repede, party leader, repede, repede, repede. Ha, Ești pe Europa. da. De ready. Bine, bine, pe picioare. Îi găsește și nu o să saladă. Doamne, ajută. Nu ne bagă, ești prost. De. Scrie finding match. Checking for updates îmi dă. Aveam o mică mare problemă. Bă, la IT, la IT. Păi la IT facem. Mie, dă-mie. Aduci? Da. Direct. Dă party leaderul, repede. Uite ce-mi place formatul, nu? Nu, uite. Waiting for matchmaking to commence. Păi ce-i cu asta, mă? De ready. Dă-i. În sfârșit, nu te crede. Măi, dracu. What? Bine. Ce joc trăiești? Parcă că acum dă start. Aha, dă start acum. Dă start. Nu cred că e că Ba bagă da, altă ba da, cheie. ba da. Dă start. Fede că nu bagă, nu dă start. Bă, Bagă dă altă start. cheie. Fede. Da, bagă altă cheie. Dă start. Nu, păi dacă dă... Start Uite. lângă 1100. What? Bă, cum? Bă, dar cu aia, dar nu mergi, ești pro...
Bă, ce... Ia, finding. Ce că la double check de cod. Aha. Spui după ce... Ah. Salut, ce mai faci? Cum ai 9K? N-am Ala 9K. spune după ce se termină... Am 1900, 1,9. Așa spune că după ce Aș se vrea să am termină 9K. meciul. Numai că nu cu persoane ăștia atâtea probleme. Dă-mi uite. Uite-o că nu pot să mă antrenez odată, bă, băiatule, bă. Păi, bă, trebuie să dai double check la ăla, trebuie să dai odată codul, să dai accept și pe aia din nou. Dar și-a spărlit și nu zic. Zic după ce dau start ăștia. Ce jucăm? Am avea un păcativ ca altceva, ce să faci? Am jucat mi-ar creativ. Ce stai și un Team Rumble? Arena. Păi, arena. Stai ca în cod, cred. A, și eu. Da. Ia uite. Deci cam arena cu 50 meci. Ia, 52. boi. Iau top în prima zonă. Fii atent. Vezi că e record? Dacă e în a treia zonă You sau a can play doua. this game mode this time. They select game mode. E clar. Gata, că dau exit game. Nu, că nu merge arena. Nu merge. Cum să nu merg arena? Bă, deci eu... Ne-am făcut locație de solo după ce s-au terminat turneele de solo. Turnee... Știi unde? La avion. Te știi miște la avion acolo? Fua. Poarta-mă mișto așa. Ce Jordan? Stai 2 secunde. Nu l-am. Fortnite. Ne-am băgat cu Fortnite. Păi de ce? Sare Lipton. De ce, mă? Ți-a place mie. Ia Băi. uite. Am luat un skin din frișiere. Mi a apărut. Dă-mi invite. Nu doi. Party is private. De join. Bă, deci nu suport numele ăla. Pune și tu numărul 1, Marmelin. Ce-i cu ăsta? L-am luat din fișiere. Da, e de la
Skin-ul la 8. No, dacă nu știi, eu sunt și deștept. Tu ai crezut că l-au luat alții din fișiere. Nu eu. Pune-ți ce te ai style-ul. Nu. Hai nu pune-l pe la alb. Că trebuie să fac automat. Păi nu l-am. Bă, selectează-l pe la alb, ascultă-mă. Dar nu l-am pe ăla alb. N-ai făcut misiunile? Mm. Nasol. Oricum e urât. Puțin hack azi. Puțin prost azi. E doi Mamă, acolo jocul la ca- partii FF. Joc cu capra asta. De la partii FF. Unde? Partii FFA. Hai. Fă FFA, bă. Harvard, ești. Macarena, e. Ce skin-uri au băgat ăștia pe așa, mă? Ce cu ce, mamă, ce asta? E de unde e skin-ul ăla? Ec, ce asta? Ăsta e de pe shop? Nu, e după, a fost pe pachet. Cu ce? Ăla... Hai că da. Cu ce, băgune? Îl sugi? Curent Night ăla de... Da, Curent Night... Dar Night așa, mov. A, Dark Knight. Giftul așa de întunecat. Dark Și- Red Knight. Din ăsta. Dark Reflex Bundle. Dark Red Flash. Knight. A fost vreo 20 de euro sau 25 de euro. Pe bune? Nu știam. Vreau skin-ul ăsta. Care skin? Ăsta cu 3 degete. Ăsta negru. 3 degete. Agentul la negru. Agentul? Dacă știi. Sugi? Nu. Ce artă este, mă? Harta minunilor. Aoleu, ce treacu... Ia uite, mă, deja începără. Dar vezi că nu Eu facem mă timp bătesc. aici. Consolă. Cred. Ești gamer, bă. Bă, Eu îmi am dă- pistol, bă. Eu am pistol. Bravo. Ești zeu. Ce-am gamer, bă. E Geniu. Da, mă, că dacă o pun bine pe scaun, fai. Era să mor. Era să mă omoare Dani. Era să mă omoare Dani. Cine-i Dani, nu? Da, cum am dat tasătură, deja. De ce? Ce? De ce? Stai Pe că asta mor. nu mai place. Nu am de un an ceva. Ah, cum am dat și tu, nu eu. Nu e bună de nimic. A, bune? Și pe ea. Vezi? Se blochează, bă, tu n-ai văzut că mă Taci. Ah. n-ai văzut că mă blochez. Ce mă arăt asta? La modul mi se conectează din PC. Bune? Da, mă. Via aia cu papaciucare, Papa, ce care eu? Ce stau? martalogule. Eu sus. Muriș? Ești deștept? 90 de nu. Ei, de de nu? Botul. Hop, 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 hop. Skin asta vreau. Mă, ăsta fac timp. Păi dai partia pe ea. Păi da, dar nu se face timp. Ba da, Ba nu. ba da. Bă, dacă, mamă, dacă îmi construiește asta, să mor. Are Uite, skin-ul bă. papanaș. Săracul, să uite după ce construiește. Să Nu, vadă dar- dacă e bine. Degeaba e partea FFA, eu știu că la partea FFA te bați, gen, și cu alții oponentul. Numai că intri în același meci. Hai de cap. Vezi? Da, să... Acum mai rămas ei doi. Păi da, da. Vezi, mă? Nu, vezi? Trebuie să se bată și ei. Ei fac timp că-s nesimțiți. E partea FFA, adică să intrăm noi din parte în meci. Mă gândesc și eu, că nu-s prost. Hai de capul meu. Ne-am dat. Ma. Să-l vezi pe ăsta că ia banii. Am uite real. Du-te, mă, de aici. Mă duc la Kiwi. Ia uite cum câștigă. Ia uite. Vezi? Nici să câștige. Dar nu ce știu. ai prost să bag? Ma. Doa.
Să-i vezi pe ăștia doi să câștige banii din jocul ăsta. Să câștige el pe locul 1, că nu mai pot. Cum ar fi să iei ăștia locul 1? Dacă ăștia sunt buni și se antrenează, că nu am jucat de 3 ani. Ia, văzut ce schemă făcea? Hai zeu. Dar nu ieși, nu iese boostul cu scara. Nu cred. Încercă și acum. Vezi, tu ești prost. Tu ești? Ai luat banier? Nu. Tu e de România. N-am luat baniere, am intrat 2533. Când Vlăduțeu și cu Moest aveau 36 de puncte, parcă, da, 36, noi aveam 71 cu Marmelin, eu cu Marmelin. Și ghișe, Am stagnat. 3 meciuri n-am făcut nimic, aș ca pentru 3 win. meciuri, cred că 8, nu știu cum să zic. 8, așa. Oricum, da, bă, chiar așa, 8 meciuri noi n-am făcut nimic. Am făcut 0 puncte în 8 meciuri noi. Am stagnat așa în 0 noi. Da, Nu, ești chiar la așa. voi. Îi băteam. Ia uite cum se la mine. Bă, ăsta e de la propriu. Așa, este, mă, mă de acolo, câte bă. Eu n-am cum să stau, mă, iar n-am cum Bă, să și-a stau. tratat, bă! Iar măriși pe asta. Am și mă sparg, bă! Când el e în zonă. Cred că mi-au karma de el, că am făcut 4 kill-uri așa. Ia, uite pe asta de făcut timp. Wow. Sparg. Ma, ce... Yikes, yikes. Ăsta e Luckily? Ești deștept? Suci? Luckily, iau și n-am. El este distocarat? No. M-am numărat? Este bun? Ba. E așa că crezut că dau toți puși pe mine acum. Ba, asta e bun. Asta e bun. Mamă, ce arme pe ăștia. Merge fi și-mi dau. Dă-ți, nu? Nu-mi dau. Lasă-mă, că te salvează. N-aveți? Ce vreau tu? Nu te duci. Mi dau numai în cazuri de urgență, ca acum. Nu te acolo. Bun. Bun. Unu. Dacă ești așa la turneu, îți dau 40 de euro. Să mor tu. Adică îți dau... Ia că-ți mai simțit. Auzit de bine aici? Nu cred că ai auzit, băiatule. Eu m-am auzit de coborâre. Eu nici acum nu dau seama. Cum eu nu mă spate, nu? Noi făcurăm 40 de puncte pe 400 de primi. Și de ce? Și mi se pare așa... Tu stai online, că Deci că Europa e cea mai bună regiune de Fortnite. e clar. Nu știu. Nu știu. Bun. Uite ce bun e ăsta. Ia. Bă, aici poți să iau orice companii dacă are cap. Da, care. Și știu să joace cât de cât. Bă, mă, crezi că pic pe aia, mă. Hai, vină pe mine. Uite. Vezi că mai am puține meciuri. Ușor, ușor, le-am luat Costel. Bun. Ani Costi, te bate, nu mă, te rog. Nu mă joc cu tine, te da piche. Ești bot, chiar dacă a murit primul. Asavani, de aseară, da, am luat. O la gură. Ce? Am luat 2533 locul. Am luat 71 de 2500 puncte. de euro. Dacă te uiți pe Fortnite Tracker, 8 meciuri am făcut 0 puncte, 8 meciuri. În rest, toate meciurile, dacă faci 15 minus 8, nu știu cât face, că l-am învățat la Dacă mă școală. uitați pe Fortnite Tracker, e miciură. Da, Ne-am făcut 170 de puncte, dar na, e bun. E bun, vizual. în 8 meciuri n-am făcut nimic, am jucat la Win, 8 meciuri de mult. Și după am făcut 71 de puncte. Bă, gameș. Da, mă, că e greu la acțiune acum. Uite, uite ce țintam, bum. 1, 1, 2 2, jumate, stai, bine. Ți-i curas pe ăștia. Bine, aici că e. Mă, e dormanii. shit.
geamul, că mor de frig. Eu că mi frig. Am pus geamul deschis, că mor de cald. Severin îl chema pe ăsta, Severin, auzi. Turun Severin. Băi, bossule. Mai e pe live rebelian. Nu mai live, bă, Da, mai sunt. rebeliane. Rebeliane? Bă, rebeliane. Lasă-mă un pic. Băi, Nu e răspund bine, dacă nu lași. Dă tempo ăla, mea. Bă, mai tragi mă mult. Ai jurat? Bravo, bravo. Ba. Hai să fac cu dă tempo ăla, mea. Bot. Uite cât și... Important. A, Să rebelești tu pe mea. A mea. Ce, mă? Nu te auzi. Nu-ți bagi. Bagă. Ah, shotgun! Bă, că era shotgun. nu, că mi s-a blocat ăsta, mă. Nu, mi s-a blocat. Marme. Nu, ține mea shotgun. Mi-am găgnani. Bă, doamne, ce cu... Eram 13 în zonă. Eu nu pot să zic că ăla-i copil, că Mamă, ăsta mă doboară. părea matur. Hai că dau un pic. Ah, hai că dau liber. Pot. Stai, Am mă. spus doar că nu v-am avut eu shotgun. Da, Mi-a aruncai. da. Păi de ce ți-l luăm ca așa? Ai partener? Da, am partener. Păi din greșeală, intra ăla și mă emoționa. O Uite bune? că-și baga pula, mama. Mă emoționa. Ia. Puțin tryhard azi. Puțin tryhard azi. Puțin nesimțit azi. Puțin banezi din interiorul veniți. Băi, ești nebun? Marmele? Ăsta e. Ce pe ăsta, mă? Puțin cam prost azi. Nu știu să merge frate. Îți plăcut rachetă în gură? Da. Mai dai unul ca să fie așa de... Ah, tot bine. Băgam ești. Ce ești 13? Prost? Băi, ești atat să-mi ba pula. Îți le-a rachetul în gură. Ești atat? Băi, ești atat? Zi. Nu, tu? Da. Bai! Nu, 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 bă. Zice așa pe foaie. Oi, bune. Doamne, că nu care copilul ăsta verde de perion. Ușor. Da, se bate. Ah, m-a bătut Pyrex. Hai că Pyrex. Aveți kill-ul Bun. lui. Uite, mă, a atat. Asta nu știe și panse. Mă, are 1100 metri și ăsta stă fără să construiască. Mă, păi eu îmi făceam Burj Khalifa aici, până îmi făceam palat. Vezi că e zeu. Are skin-uri. Are ranga. Are skill-uri, că skill-uri nu prea.
Sau invers. Eu cred că face misiuni. Se vede. Părerea mea. Cred că nu Personală. e bot. Eu cred că face misiune. Să face challenge să pună pe YouTube. Nu. Am făcut foarte misiune în Save the World. Și a luat skin-uri. Și acum se dă mare. Cu skin-uri. Ce? Cu un nor care e Skin-urile. 1200. Mhm. Și cu un banner shield care e 400 de 400 de V-Bucks și... Vezi că e zeu? Și cu un pickaxe luat pe gratis. Care e gratis. Mai ești live? Mai sunt live. Îl închid acum. Te la bani. Gata. Hai te închid și o băieți. Da, am luat 1200 de euro. Acum sunt împalat. Mă șterg cu banii la cură. Nu zici noi toată victoria. Uite așa acolo, Mike. Hai ultima rundă măcar. Pe last round. Am bot azi. Un pic cam prost aici. Iar mă doar. Opa. Bă, iar la rema, la rochetear mă dărâmă. Mă dărâmă unul de 3 ori la rând. Chiar pe bune? Nu știu. Bun. Uite-l pe ăla cu zor că Bă, cu rochet, dragi. Pe bune? Mă bate. Mă băt tot. E cam prost azi. Am măcar în ultima rundă să câștig și eu. Deci a venit managerul. Veni managerul. Veni? Zice eu că vine la 5 jumate, dar a venit acum. Te rog. Mă te rog. Stai așa. Ce sale? Managerul cu fustă. Veni managerul cu fusta aia, auzi. Mai și ne-am luat cu bani, bă. Uite de când vine managerul, parcă știu să joc. Hai că știu. Ai, Ai văzut parcă- și eu acolo de una când să vezi cum și Mie eu ce trebuie bun. să aici.